Bun venit la etalarea Pick a Card, alege de fapt un pachet, este o etalare de dragoste. Să vedem ce avem la primul pachet și cel de-al doilea pachet cu clarificările de rigoare și vom vedea și care este influența cea mai mare a unei planete specific vouă, unde puteți de fapt să vedeți care este lipsa sau ce ar trebui să faceți ca remediu. Să începem cu primul pachet. Să vedem aici ce avem cu primul pachet. Prima etalare este a voastră, după care va fi persoana la care vă gândiți. Deci, prima etalare este a voastră. Diavolul, regina de săbii, pajul de bâte și 3 de monede. Să le îndreptăm puțin. Iar aici avem soarele. Perfect. Să vedem ce se întâmplă aici. Ce crede cealaltă persoană despre tine? În primul rând avem diavolul și 5 de bâte. O ceartă sau o discuție între voi. Diavolul este semnul Capricornului, Saturn. Ceva la care poate nu s-a rezolvat sau nu s-a încheiat și trebuie terminat. Regina de săbii. Pentru unii dintre voi poate fi un divorț, pentru unii dintre voi poate fi ceva la care așteptați să semnați un contract sau să faceți ceva și aveți un stres, de fapt, continuu. Cealaltă persoană. Wow! Cred că aveți de-a face cu cineva care încearcă, de fapt, să vă enerveze mai mult decât este posibil. Gândul vostru este aici de poate a reînnoi ceva sau poate a face ceva în viața voastră, ceva nou, poate chiar un loc de muncă. Cealaltă persoană, regina de cupe. După câte se vede, e cineva în viața voastră care are pe altcineva și care a jucat un rol dublu. Pajul de cupe. Da, este cu siguranță într-o relație de 3. Persoana respectivă. Soarele. Asta este energia voastră. Ce ar trebui voi să știți? Cavalerul de cupe. Va veni cineva către voi atunci când voi veți fi, de fapt, pregătiți. Fiind energia voastră, persoana respectivă nu vine către voi. Persoana respectivă doar a dat acel mesaj, dar de fapt aici este o legătură între ei. Haideți să vedem ce veți face voi aici în momentul în care încearcă sub orice formă de a avea discuții cu voi. 9 de spade. Voi sunteți stresați, dar poate din alte motive. Stresul este în mintea voastră, nu este un stres la care să vi-l provoace persoana respectivă. Îndrăgostiții. Există o soluție clară și mai ales atunci când comunici. Asul de săbii. Este important să spui adevărul, să spui ceea ce simți și cu siguranță în 6 puncte, 6 zile, vei avea un răspuns extraordinar de frumos atunci când vei merge direct la sursă pentru a obține o informație.
Cu alte cuvinte, comunicarea este foarte importantă, dar văd că acest 5 de spade vă duce în eroare, vă face confuzi, pentru că nu sunteți atenți la mesaje. Împăratul. Cineva care încearcă de fapt, sau fie este șeful vostru, fie este cineva care a încercat să vă ia ce aveți voi de lucru. Și împăratul aici vă spune că dacă tu devii ferm, atunci tu vei lua acel loc și va trebui să vezi în ansamblu și să nu te limitezi la niște detalii. Este ca și cum îți spune, nu te mulțumi cu mai puțin decât visele tale. Pentru că undeva, cândva, într-o zi, cumva, le vei găsi, pentru că aici ai soarele. Haideți să vedem etalarea celelalte persoane, oricine ar fi această persoană. Și ce încearcă să ne transmită? Cine este, de fapt, această persoană? Ce încearcă să vă spună? Avem aici un 2 de spade. Cineva care este indecis, cineva care încearcă printr-o metodă sau alta să vă facă pe voi să nu vedeți oportunitățile, pentru că ei deja sunt confuzi. Cavalerul de cupe, justiția și regele de săbii. Iar aici 2 de monede. Vedeți voi, pentru unii dintre voi, persoana respectivă vă datorează bani. Sau voi trebuie să faceți, de fapt, o asociere cu cineva cu care ar trebui să aveți acte în momentul în care doriți să munciți cu o persoană anume, ca un parteneriat. Regele de săbii nu este un rege al dragostei. Regele săbii este cineva care îi scălește documente, contracte și mai ales cu justiția. Dar cu siguranță aici persoana respectivă are de-a face cu un avocat sau cu justiția sau poate chiar cu niște taxe. Pentru că aici avem 2 de monede. Încearcă să se reabiliteze, să se echilibreze. Persoana respectivă caută o soluție. Este cineva care este singură. 8 de monede. Încearcă să aibă ceva în plus la experiența respectivă. Și cu alte cuvinte, este după o relație, adică aleargă după o relație, dar relația respectivă nu poate fi satisfăcută în momentul în care ei sunt nemulțumiți. Constant ei sunt nemulțumiți. Ce le aduce justiția, karma? 7 de bâte. Le va aduce de fapt opusul, cineva care le va da o lecție de viață. Regele de săbii. Puterea. Ei încearcă să fie lideri, încearcă să meargă mai departe, dar în fața unui rege de săbii care spune adevărul, e puțin cam greu. 2 de monede. Regele de bâte. Vor să se întoarcă înapoi la energia îndrăgostiților, a iubitului, iubitei, ceva care le lipsește și parcă puterea lor este acolo. În plus, vedeți semnul leului aici. Voi. 8 de bâte. Aveți niște vești extraordinare care în sfârșit vă bucură.
Pentru acest cavaler de cupe, 8 de săbii. Vă este teamă să mai aveți o relație cu cineva și vedeți că aveți 8. Nu uitați că 8 este Saturn. Karmic se întoarce ceva. Voi doriți să închideți ochii la ceva, dar nu se poate. Justiția. Regele de cupe. Este cineva acolo care de fapt vă iubește și care întotdeauna va sta aproape de voi și care întotdeauna va încerca să vă ofere fericire. Deci nu este persoana pe care o avem aici. Lumea. Se încheie un capitol. 8 de cupe. Vi se spune să plecați din această relație. Să schimbați ceva. Poate pentru unii dintre voi este plecarea în exterior, pentru unii dintre voi este de fapt un nou capitol, ceva care se închide, ceva la care sunteți forțați într-o oarecare măsură să se închidă. De ce? Pentru că planurile voastre sunt altele și calea voastră este cu totul alta. Despre ce este vorba cu acest 8 de bâte? 10 de monede. Dacă se închide această rană, înseamnă că este posibil să vină acest 2 de cupe. Ar spune că baza voastră va trebui să meargă mai întâi de toate pe cariera voastră, pe comunicare și pentru mulți dintre voi posibil să aibă de-a face ceva cu exteriorul, pentru că aveți și 8 de bâte. Și 10 de monede este ceva care în sfârșit vă împlinește. Care este energia voastră care vi se oferă? Soarele. Deci, în momentul în care plecați, luați o decizie să plecați din ceva toxic, iată ce vă dă, de fapt, Universul. Haideți să vedem cine ar putea fi persoana respectivă, dacă voi cunoașteți persoana respectivă sau nu o cunoașteți și ce vi se oferă. Vom avea dintr-un alt pachet. Vrem să vedem dacă acea persoană de fapt o cunoașteți. În primul rând voi lua încă dintr-un alt pachet mai mic să vedem răspuns cu da sau nu, după care îl vom clarifica. Deci, haideți să vedem dacă persoana respectivă o cunoașteți. Va fi prima carte da, cea de-a doua va fi răspunsul la a doua întrebare, care ar fi altă persoană care va apare în viața voastră. Deci da sau nu. Dar posibilitatea de a veni cealaltă persoană, pentru că aveți acolo 2 de cupe. Deci, la prima întrebare vom scoate o carte, la cea de-a doua, deci să vedem cu nu și care este posibilitatea și vom vedea acum despre ce este vorba. Da. Deci în câteva săptămâni vă spune că veți cunoaște persoana respectivă și nu aici meditația vă aduce de fapt multe răspunsuri. Deci este posibil ca voi să atrageți persoana respectivă în viața voastră prin meditație. Și ce vreți să vă spun aici din nou? Fi pozitiv, pentru că va veni și va veni împreună cu abundența. Abundență, romantism. Deci mai întâi de toate va trebui să vă vindecați din niște răni din trecut, iar aici vă spune că de fapt vine romantismul, abundența atunci când rămâi pozitiv.
Uitați-vă și voi, în momentul în care voi sunteți pozitivi, în momentul în care voi străluciți, aura voastră strălucește, vă faceți ca un scut de energie, crezând în voi. Deci nu te mulțumi cu mai puțin decât visele tale. Și întotdeauna visele tale să le vezi ca o realitate. Nu îmi doresc, am. Aici este abundența, este din nou semnul pe care îl aveți aici. Iar aici este de fapt romantismul. Deci, exact cum a fost în etalarea la bun început, în momentul în care voi sunteți mulțumiți, atunci sunteți deschiși să vină lumina, pozitivitatea în viața voastră. Este simplu. Și vă spune că în câteva săptămâni va veni cineva în viața voastră, dar nu e persoana care este acum, de fapt. O singură carte care este energia voastră generală. Wow! Energie de aer 1. Vedeți voi, mulți dintre voi aveți ceva special în voi, dar niciodată parcă nu ați ales de fapt să faceți ceea ce ar trebui. Și în momentul în care am o energie de aer, îți spune că din start, în primul rând, ești liber să faci foarte multe schimbări. Și aici sunt idei noi. Sunt idei noi. Este poate ceva la care tu trebuie să știi că trebuie să lași deoparte cu optul acesta de cupe. Poate că acum te auto-onorezi. Oh, sunt 2 cărți! Wow! Deci aveți o carte de aer, care este o nouă idee și vă dă deja soluția cu semnul pământului, care avem de fapt 11. Deci cartea cu numărul 11, semnul pământului. Foarte frumoasă etalarea de fapt. Deci ce ar trebui să știi de fapt este că în momentul în care ideea respectivă care ți se dă de fapt îți aduce acest 11 de pământ, ceea ce înseamnă că este de fapt raiul pe pământ. Stați să luăm pe amândouă cărțile să le vedeți de aproape. Da? Aici, într-un fel, te împământează, să-i zicem, și îți spune că te separă de o iluzie. Aici este experiența ta în viață. Aici este ceea ce ai învățat în viață. Iar aici, într-un fel sau altul, magia pământului, a universului, de fapt, îți aduce ceva la care nici măcar n-ai visat. Dar în același timp te separă de iluzie. De ce? Pentru că aici este adevărul, iar aici este de fapt lumea materială la care tu ar trebui să știi. În momentul în care realizezi că de fapt tu poți să atragi orice, numai atunci vin acest 10 de monede. Și pentru tine dragostea vine după ce ești satisfăcut financiar. Pe primul plan este mai întâi abundența. Deci, pentru unii dintre voi abundența poate fi în bani, pentru alții poate fi o abundență în sănătate, pentru alții poate fi pur și simplu să fie mulțumiți de viața lor. Haideți să vedem care este de fapt planeta care în acest moment are o influență mai mare pentru voi. Deci, aici avem un zar cu planetele respective
și vom avea de fapt energia voastră, Jupiter. Deci aici avem Jupiter. Încerc să vi-l arăt mai îndeaproape. Și ce ar trebui să știi? Jupiter întotdeauna promovează fericirea, promovează bogăția, promovează prosperitatea. Deci, într-un fel sau altul îți spune că acum este timpul să mergi mai departe, acum este timpul să fii fericit. Pentru unii dintre voi să știți că promovează și copiii. Aici sunt, de fapt, binecuvântări care ți le aduce. Mergem mai departe cu cea de-a doua etalare. Haideți să vedem acum la cel de-al doilea pachet ce avem aici pentru voi. Prima etalare este a voastră, cea de-a doua etalare este a persoanei la care vă gândiți. Să vedem ce avem aici pentru voi. Șapte de spade. Din ce vreți să plecați? Aici este un 9 de cupe, dorințele voastre sunt total diferite. Aici avem un 3 de cupe și 8 de spade. Vă este teamă că în momentul în care veți lua o decizie, posibil să pierdeți ceea ce aveți. Sau, dacă eventual știți cum să calculați aceste lucruri, ar fi bine să învățați cum să ascundeți niște sentimente. Dar șaptele ăsta de spade, este bine să nu mai spionați pe nimeni. Nici pe partenerul sau partenera ta. Dușmanul numărul 1 este telefonul. Vreau să înțelegeți că în momentul în care într-o relație voi vreți ca relația respectivă să meargă bine, spuneți-mi câți dintre voi nu folosiți telefonul zilnic. Nu ăla vechi Nokia. Telefoanele Android care puteți să faceți fotografii, să trimiteți mesaje, toate. Șaptele ăsta de spade are intenția sau în continuu își face niște idei dacă eventual are pe altcineva sau ce se întâmplă sau ce e. Deci, de fapt, telefonul devine inamicul numărul 1 al oricărei relații. Am spus în multe videoclipuri de la Astrovedic că toate gadgeturile, de la tabletă, telefon, tot ce vrei tu, nu se cumpără sâmbătă și că de fapt este Rahu. Și orice cablu pe care l-ai în casă care nu mai merge sau orice gadget care nu mai merge trebuie să-l dai afară. Dar ia imaginați-vă voi că Rahu pentru mulți dintre noi este prezent în harta noastră. Este nodul nord. Nodul nord al lunii. Deci, dacă această influență vă pune pe gânduri și întotdeauna încercați să vă uitați în telefonul altuia sau să vedeți în continuu mass media sau aplicațiile respective, asta înseamnă că duce de fapt la sfârșitul unei relații. Pentru că două persoane când vor să comunice, comunică față în față și nu prin telefon. Dar aici șaptele ăsta de spade, vedeți că aici voi sunteți cei care aveți problema respectivă. Curiozitatea este mare. Deci încercați să lăsați această adicție, pentru că din toate aspectele posibile, pe orice tip de hartă, fie este western, fie este vedic, fie este orice, nodul nord întotdeauna o să vă aducă mari probleme. De aceea reprezintă și acest 7 de spade. Iar aici poate fi și o minciună. Să vedem acum, în momentul în care avem clarificarea ce vrea să ne spună.
Arhanghelul Mihail. E într-un fel sau altul, poate te păzește Dumnezeu de o minciună sau de cineva care vrea să te înșele, dar în același timp și tu singură, încerci să rectifici ceva, pentru că Arhanghelul Mihail este foarte puternic și în momentul în care ți se pune punct la ceva, poate ți se dă o lecție ca să poți să fii tu însăși cu acea energie de protecție de la Arhanghelul Mihail. Asta vrea să spună. Nu uitați, este cartea Săgetătorului. 9 de cupe. Cavalerul de săbii. Cupele nu se împacă cu cavalerii de săbii, pentru că aici este o convorbire, să-i spunem, dură și 9 de cupe este de fapt dorința ta. Dar în același timp devii foarte dur cu tine când vezi că ceva se întâmplă și nu poți să dai înainte, să mergi înainte și mai ales într-o relație. 3 de cupe. Timpul de petrecere. Pentru tine nu este. De ce? Pentru că 4-ul acesta de monede îți spune să faci economii și că nu ai timp, că ai foarte multe lucruri de făcut și ai pune dragostea pe ultimul plan. 8 de spade. De ce ți este teamă? Ți este teamă de singurătate. Îndrăgostiții. Regele de spade. Ești o persoană care nu ai încredere în nimeni. Copilul din tine ți-l cunoaște și ți-l poate cunoaște numai o singură persoană, poate. Dar acea persoană trebuie să o atragi sau acea persoană ar trebui să existe în viața ta. Ești încă în căutare a sufletului pereche, chiar dacă tu ai pe cineva în viața ta. Cine este persoana cealaltă care se gândește la tine și care încearcă să aibă o relație cu tine? Sau dacă într-adevăr va fi o relație nouă. 9 de monede. Dacă aveți pe cineva în viața voastră, aveți pentru că vrea pur și simplu să se folosească de banii voștri. Sau pentru că vrea să trăiască în confortul în care voi îl oferiți. 9 de spade. Sunt într-un stres total pentru că au impresia că voi nu-i băgați în seamă. Marea preoteasă. Dar ei vin cu idei sau, aș spune mai pe șleau, este cineva cu 2 fețe. Vedeți cele 2 coloane? Una albă și una neagră. Poate că arată înțelepciunea, poate că arată că știi, voi munci, vom avea prosperitate, dar de fapt nu este acest lucru. Cavalerul de monede. Promite ceva la care va merge pe o perioadă lungă. Și vede succesul. Dacă banii pe care îi câștigă nu sunt printr-o metodă cinstită, atunci vor fi probleme. 9 de monede și 7 de spade, 2 de monede. Acum sunt poate într-o situație precară financiară. Vă este teamă de singurătate, dar în același timp ar fi bine să nu acceptați pe cineva care de fapt se folosește. Haideți să vedem cealaltă persoană. Iar aici trebuie să luați o decizie importantă. O decizie care depinde de viața voastră amoroasă.
Cealaltă persoană. Ce ar trebui să știm despre cealaltă persoană? Cine este? Și ce încearcă să ne spună? Sau ce ar trebui să știm, poate, secretele acelei persoane. Pajul de bâte, 10 de monede, 9 de spade și regele de bâte. Este cineva care încearcă să aibă un nou început cu voi, dar nu este persoana care a fost în prima etalare. Aș spune că este cineva cinstit, cineva care e cu picioarele pe pământ, care încearcă să ofere, dar în același timp are și un stres pentru că nu știe cu siguranță dacă va reuși. Regele de monede și 10 de monede. Aici avem nebunul, regele de cupe. Poate că în viața voastră este cineva care încearcă, face posibil să vă ofere totul, dar în același timp aș spune că a existat cineva care a încercat întotdeauna să-și vadă independența. 10 de cupe, 2 de cupe și posibil ca persoana care este de fapt în viața voastră, care a fost, mai bine zis, pentru că eu nu văd prezentă cu cavalerul acesta de bâte, este cineva irresponsabil. Nu uitați, este o etalare generală. Haideți să vedem ce își dorește aici cu pajul acesta de bâte, o nouă relație sau un nou loc de muncă. Îndrăgostiții. Vedeți, din nou îndrăgostiții. O decizie pe care trebuie să o ia dacă vor merge înainte cu această relație, da sau nu. 10 de monede. Luna. Este o iluzie la ceea ce visează persoana respectivă. Dacă este cineva care pur și simplu vine către voi pentru finanțe. 9 de spade. Pajul de spade. Au un stres aparte și încearcă să găsească o soluție, încearcă să găsească informații pentru a vedea cu siguranță dacă voi dispuneți de acea sumă. Deci se repetă într-un fel sau altul acel 7 de spade. Foarte curioși din fire. Regele de bâte. Pentru voi energia acestui rege este încă undeva în aer. Cu spânzuratul. Regele de monede. 10 de monede. Acesta este adevăratul rege care dă dovadă. Este o persoană bună, peste 45 de ani, cineva care are o stabilitate financiară bună și care de fapt este acolo pentru voi, pentru a vă susține. Dar, după câte se vede, mai este cineva aici care încearcă să spună că vă poate oferi sau să facă și să ajungă de la energia acestui paj a unui copil la energia unui rege, dar nu există o posibilitate. Pentru că aici este Maia. E ca și cum ți-ai face vise deșarte. Voi, care este energia voastră? Extraordinar, este nebunul. Sunteți independenți, dați la o parte orice tip de fantezie. 9 de cupe. Dorința voastră este în primul rând satisfăcută în momentul în care voi aveți o stabilitate financiară și nu vă interesează cineva care are doar vise. Împăratul, sunteți fermi, încăpățânați din fire și știți cum să aveți o relație sănătoasă. Regina de monede. Voi sunteți regina de monede, nu contează ce semn sunteți, ci pur și simplu vreau să spună că voi
aveți posibilitatea și capacitatea de a avea grijă de cineva de care persoana respectivă are la fel grijă de voi. Voi, regele de spade. Voi sunteți direcți, comunicați direct și nu veți putea să faceți o relație cu această persoană. Chiar dacă vă povestește vrute și nevrute, chiar dacă poate este o dragoste la prima vedere care nu promite. Și nu uitați că întotdeauna butele au de-a face cu internetul. Deci mare atenție la asta. Energia voastră, sunteți proprii regi de monede. Știți cum să faceți banii. Problema este dacă într-adevăr sunteți pregătiți să aveți pe cineva în viața voastră. Haideți să vedem dacă sunteți pregătiți să, într-adevăr, pentru o anumită persoană. Cine ar trebui să fie în viața voastră? Acest rege de monede sau pajul de bâte? Regele de monede. Pajul de bâte. Sau poate că este o a treia persoană care nu este aici în etalare. Să vedem răspunsul. Regele de monede. Da, este într-adevăr acel rege de monede este ceva mai bun pentru tine. Pajul de bâte. Uită-te la un semn, uită-te la un vis, poate o premoniție, ceva de genul acesta pentru a-ți da seama cine este persoana respectivă și pur și simplu vi se dă un fel de semn de alarmă. Și cea de-a treia, ai încredere pentru că de fapt este acest rege de monede care va veni în viața ta. Ți s-a răspuns pur și simplu la întrebare. Să vedem cam în cât timp va apare această persoană. Dacă va veni o carte prin care să ne arate cam în cât timp. Dacă ai încredere și dacă tu crezi, să vedem ce vine. Atunci înseamnă că tu trebuie să-ți iei direcția bună. Deci, îndrăgostiții a venit de 2 ori, și în prima etalare și în a doua. Și îți arată de fapt că depinde de tine în ce direcție o vei lua. Pentru că ești conștientă de ce ai acum în viața ta. Alege abundența, fii pozitiv și atunci vei da peste persoana care trebuie să fie în viața ta. Dar uită-te și la un semn la care îți spune de fapt despre ce este vorba de cealaltă persoană. Care este energia voastră generală? Care este energia voastră generală? Ce ar trebui să știți? Ce vi se oferă de la univers? Wow! Ok. Cartea cu numărul 20 și aici să te eliberezi. Dacă vrei într-adevăr să ajungi acolo unde vrei, este un fel de a te elibera din orice tip de ipocrizie, din orice tip de idei pe care până la urmă de fapt nu merge absolut nimic. Și acest lucru se întâmplă pentru că întotdeauna te-ai legat de ceva și nu ai avut încredere în tine. Iar acum îți spune de fapt că dorința ta va fi realizată și vedeți, aveți și nufărul acesta.
Dorința ta va fi realizată numai în momentul în care ți-ai pus ambiția și ești liber, te eliberezi. Aici aveți, de fapt, și energia fluturelui. Deci, va trebui să evaluezi, să reevaluezi la ceea ce îți dorești cu adevărat, să nu fie o dorință egoistă, pentru că așa vrei tu. Nu. Universul îți va da un nou început în momentul în care tu te eliberezi din ceva toxic. Atunci începe să se manifeste. Dar asta înseamnă că în dorința respectivă pe care o ai, tu trebuie să ai ambiție să ajungi acolo și să ai scopul respectiv. Și atunci când tu vrei ceva mai bun în viața ta, vrei pe cineva la care să-ți pui bazele, asta înseamnă că trebuie să găsești ce este mai bun. Să-ți formezi de fapt și în minte că merit mai mult, asta înseamnă că trebuie să găsesc acel ceva pe care eu îl vreau. Este ca și cum nu te mai minți pe tine pentru că tu știi cu siguranță că vei ajunge acolo. Și fiecare dorință are un preț. Prețul tău este să te eliberezi. Asta îți spune. Să te eliberezi din ceva toxic. Haideți să vedem care este planeta care are o influență mai mare acum pentru voi. Voi face pur și simplu să vedem care este. Wow! Superb, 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 superb! Venus! În primul rând vorbim de partener. Partener, parteneră. Venus va aduce, de fapt, schimbări majore. Poate pentru unii dintre voi acest Venus este sprijinul, căsătoria, poate succesul cu o femeie sau femeile vă aduc succes, numele, bogăția. Vedeți, voi suferința duce la probleme de relație și la probleme financiare. Și aici vă spune că în momentul în care vă eliberați din ceva, acel ceva va aduce de fapt un mare succes. Dar dacă este să fii cu partenerul tău de viață și înseamnă că tu trebuie să te susții împreună cu partenerul de viață, atunci acea susținere de fapt va aduce o împlinire financiară. Dar dacă ai de-a face cu cineva cu care tu ai probleme non-stop, nu vei face niciodată, nu vei avea niciodată, întotdeauna vei avea lipsuri. În orice, nu numai în finanțe, și în relație, în orice. S-a consumat ceva înseamnă că trebuie să schimbi ceva. Atunci când vine cu o energie bună, Venus îți spune de fapt să ai grijă de tine, să ai de fapt ceva pozitiv, benefic să aduci în viața ta. Dacă tu ai ceva malefic, întotdeauna îți va aduce provocări în relații, în bogăție și chiar în sănătate. Și îți spune că în momentul în care tu nu te eliberezi de așa ceva, atunci nu e posibil să ajungi la ceea ce vrei. Iar tu știi despre ce este vorba. Și aici îți spune din start, alege. Numai bine, la revedere, ne auzim. Aștept mesajele voastre. Sper să lăsați un like sau poate o abonare.